Seria Regăsirea puterii interioare, oamenii din viața ta, adevăr, iluzie și alegeri sufletești. Episodul 1. Oamenii care spun ce vrei să auzi. Validarea falsă. Există oameni care nu îți vor binele, dar nici răul. Ei îți vor energie. Oamenii care îți spun exact ce vrei să auzi sunt maestri ai validării superficiale. Nu îți ating sufletul, îți ating nevoile. Nu îți mângâie inima, îți mângâie golul. Ei nu îți oferă adevăr, îți oferă alinare ieftină, îți dau exact doza de aprobare pe care o cauți ca să rămâi aproape, ca să rămâi dependent, ca să rămâi acolo. Validarea falsă nu vindecă, ea doar amorțește. Este un calmant emoțional care îți adoarme intuiția și îți rănește ego-ul, până când te trezești gol, confuz, dezorientat. Oamenii care spun ce vrei să auzi nu te iubesc. Ei te folosesc, nu într-un mod intenționat, malefic, ci într-un mod subtil, inconștient, programat. Îi spun ceea ce îți confirmă credințele pentru că acel lucru le asigură prezența ta, pentru că îți oferă exact ce cauți. Ai dreptate, ești minunat, ești special, tu meriți mai mult. Ei nu te înțeleg, numai eu te văd. Și tu crezi pentru că este plăcut, pentru că este ușor, pentru că îți anesteziază rănile pentru un moment. Dar adevărul este că nimic din asta nu te hrănește. Validarea falsă creează dependență, nu emoțională, energetică. Oamenii ăștia îți dau exact cât ai nevoie ca să rămâi, dar niciodată cât ai nevoie ca să crești. Ei nu te vor ridica, te vor recunoscător, te vor atașat, te vor în echilibrul lor, nu în al tău. Și cel mai subtil dintre toate, te vor neîmplinit ca să poată continua să fie cei care te înțeleg. Cum îi recunoști? Îți spun tot timpul ai dreptate chiar și când nu ai. Evită orice adevăr care ar putea să te maturizeze. Te flatează excesiv. Replicile lor sunt dulci, dar goale. Îți susțin rănile, nu vindecare. Îți amplifică povestea, nu conștiință. Te vor dependent, nu liber. Ei nu-ți vor sufletul. Ei vor poziția pe care o au în viața ta. Cum te face să te simți validarea falsă? Plăcut, dar nesigur. Admirat, dar gol. Recunoscut, dar neliniștit. În centru, dar fără direcție. Important, dar superficial. Este o lumină care strălucește puternic, dar te încălzește foarte puțin. Adevărul este vindecare. Validarea falsă este stagnare. Adevărul te ridică, adevărul te luminează, adevărul te maturizează, adevărul te întoarce la tine. Dar oamenii care îți spun ce vrei să auzi nu îți pot da adevăr, pentru că adevărul ar schimba dinamica, ar schimba raportul de putere, ar schimba rolurile și ei nu vor asta, ei vor confort, nu evoluție. Cum ieși din dinamica validării false? Nu fugind de ei, ci apropiindu-te de tine. Când te vezi cu adevărat, nu mai cer confirmări ieftine. Când te cunoști profund, nu mai cazi în cuvinte frumoase. Când te simți valoros, nu mai ai nevoie să fii mângâiat fals. Ai nevoie doar de oameni care îți spun adevărul cu blândețe, nu iluzia cu grijă.